Salut, prieteni! Am aici cu mine camera auto 70 Mai Pro cu tot cu modul GPS. Și astăzi vă facem un unboxing și după aia o să facem niște probe să vedem cum se vede ziua, noaptea. Se aude că este cea mai bună cameră la cel mai mic preț. Deci este în jur de 350 de lei, cu tot cu modulul GPS. Așa acum pe EMAG. Cred că de Black Friday o să fie și mai ieftină. Dar v-am spus, la 350 de lei e cea mai bună cameră auto. Și o vom vedea și în acțiune. Acum îi vom face un unboxing detaliat. Ia să vedem noi ce găsim în cutie. Așa arată cutia, e foarte finuță. 70 Mai. Și ia să vedem și modulul GPS. Se poate achiziționa și doar camera. Asta GPS-ul este opțional, dar acum era o ofertă. Camera cu tot cu modul, 350 de lei. Deci eu zic că la prețul ăsta se vede cel mai bine de pe piață. Ia să vedem aici. Ăsta e modulul GPS. Deci ca să știți, dacă vă cumpărați și la mâna a doua, trebuie să aveți și modulul ăsta, să aveți GPS la cameră. Și acum să vedem camera cum arată. 70 Mai Pro. Bang! Cutia e destul de mișto. Uitați cum arată aici înăuntru. Și practic asta este camera. Așa arată. Așa arată. Și cred că modulul ăsta o să vină aici. Cred că așa. Ia să vedem. Bang. Și aici se lipește pe parbriz. Și camera va sta așa și asta se mișcă. Să-l legăm la mașină. E super simplu. Deci dacă luați doar camera fără GPS, băgați asta aici. Dacă vreți și GPS, aveți asta. E aceeași chestie de prins în parbriz. Avem un adaptor dual. Cred că e destul de puternic. Și aici cu roșu scrie 70 Mai. Deci aici trebuie să băgăm camera. Bănuiesc că are nevoie de putere mai mare. Eu am o mașină de la Samsung, puternic și ăla. S-ar putea să meargă. Dar e bine că ne-a dat și dublu. Opa! Ia uitați, am mai avut camere auto. Asta e singura care ne-a dat și acest băț micuț cu care vom băga cablu prin spate pe sus, pe la plafon. Deci asta e o unealtă șmecheră și utilă. Cu asta băgăm cablu pe acolo, ca să-l ascundem. Astea nu mai avem nevoie de ele. Cărticica o să știm și pe asta. Și mai avem, cred că, un cablu. Da. Ăsta e cablul ei. Are micro USB și USB. Deci puteți să-l băgați, cred că, la orice USB puternic. Așa. E destul de lung. Ăsta îl vom folosi în mașină. O să-l punem dimineața în mașină. Ce să mai știți despre cameră? Aici pe lateral intră cardul microSD și camera suportă doar de până la 64 de giga. Avem și un card micuț de 64 de giga. Așa intră. Deci cu lamele astea în spate spre modulul GPS. Trebuie doar să-l băgăm aici și să facă un click. Hai mă, click. N-am eu unghii. Gata, a făcut click. Am introdus și cardul. Acum camera e pregătită să o băgăm în mașină. Și acum o să montăm camera 70 Mai. Deci avem nevoie de cameră, cablu, adaptor și acesta ca să băgăm cablu. Ia să vedem. În primul rând ne-a dat un sticker electrostatic. Ar trebui să-l lipim aici sub oglindă. Și asta o să-l punem aici unde vrem să punem camera. Ok. Asta spune că e electrostatic. Așa. Scoatem bulele. Și acum venim cu camera.
Ca să-mi fie ușor, o să iau telefonul și o să mă uit și cum se vede pe cameră. Am aplicația instalată. Intrăm în aplicație. Așa. Deci acum avem camera să vedem cum se vede, da? Așa pe video se vede foarte bine. Ia să vedem noi cum o lipim. Dezlipesc asta de aici. Cam așa trebuie să o pun. Cam așa. Deci vedeți, e bine să o lipiți puțin mai în dreapta în mașină, ca să se vadă mai bine. Cred că așa o să o lipesc. Vedeți ce frumos? Se vede? Deci eu zic că e ok. Eu mă orientez după bord ca să văd exact cum e montată. Că ăsta de aici o să vină mai sus, bineînțeles. Ceva de genul și vedeți cum se ridică? Să vedem doar puțin capota. Bun. Eu zic că am lipit-o destul de bine și e echilibrată. Așa, acum cablu. E super simplu, la orice mașină, aici pe sus, intră foarte, foarte ușor. Dacă aveți probleme, luați bățul ăsta negru și deschideți puțin de aici. Să băgați cablu. Ok? Dar aici sus nu e niciodată problemă, intră foarte ușor pe aici pe sus. Așa. Vedeți? Intră cablu pe aici, frumos, vine pe aici. Îl băgăm pe aici și coboară în jos și traversează la brichetă. Asta cu montatul e în funcție de mașini și de imaginația voastră. Ați înțeles? Ia uite-l. Da. Ia să vedem cum se vede live. Vedeți? Ce este util la cameră? Că putem să umblăm la setări de aici, fără să mai umblăm la cameră. Ia să vedem. Să resetăm la setări din fabrică. Și putem să modificăm toate setările de aici. Apropo, mulți se întreabă cum se scoate acel logo. Deci doar de pe telefon avem aici logo și dăm off. Vedeți unde apare aici sus în stânga 70 mai. Da? Intrăm aici la puncte, la setări, la logo și dăm off. Și acum dacă ne uităm, nu mai avem în stânga aici 70 mai. Doar data și ora. Ecranul se stinge după 1 minut, e ok. Videoclipurile să le fac de 3 minute ca să nu mă chinui să le unesc dacă vreau să le pun pe calculator. Și cam asta e de făcut la ea. Și o să vedem cum se vede. Da, asta e un fel de probă de sunet. Acum intru în sensul giratoriu, fac stânga, semnalizez dreapta, vorbesc normal, nu țip. Cam așa se aude pe cameră. Și acum mergem mai departe. Mergem pe banda întâi. You say I make you nervous, a tragedy, I'm a beautiful disaster, a reckoning, you wonder how I got this way. You think I'm someone to be saved, someone to clean up and tame. Oh, some things never change, never change. You think I would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always ends the same. Can't bear the things I've had to face, got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change. You break
break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless pain. Some things never change, never change. Oh, redemption never came. I stopped asking for forgiveness, cause you should know only fools tread with the angels. Fear to go, but you keep trying to get too close. Save myself by turning into stone. So save your judgment cause you just don't know. But some things never change, never change. Oh, they say I should feel guilty and change my ways, leaving crumpled bodies in my wake. Swear I didn't mean to make them break. Swear I didn't mean to make them break. But they're so delicate and so mundane, and they keep coming like a moth to a flame. Oh, some things never change, never change.